Mai multe unități de învățământ din municipiul Deva sunt sau vor intra în curând în procese de reabilitare. Aceste investiții beneficiind de bani proveniți din proiecte cu finanțare europeană. Una dintre aceste unități de învățământ este și creșa din reședința de județ, aceasta urmând a funcționa pe timpul lucrărilor într-o altă locație din municipiu. Probabil în luna ianuarie vor începe lucrările la creșa din Deva, din Gojdu, un proiect pe fonduri europene. Trebuie să găsim soluții pentru ca acei copii să, sau părinții să-și poată duce copiii într-o altă locație. Și este sarcina primăriei, a primarului, dar și a consiliului local. Am căutat soluții, dar ca să respecte normativele în vigoare, în special cele de la ISU, fără de care nu se poate obține autorizația de funcționare. S-a identificat un astfel de spațiu, pretabil, la parter creșă, la etaj grădiniță, și care să sublinească, dacă veți, deficitul de peste 500 de solicitări, cereri în așteptare, pentru ca toți copiii de la creșa din Goștu, dar și alți copii să poată să fie duși de către părinți, începând cu această iarnă, într-o locație pretabilă. În acest sens a fost propusă o hotărâre de Consiliul Local pentru demararea negocierilor privind închirierea unui imobil în care creșea să își desfășoare activitatea. Nu au votat pentru acest proiect consilierii locali de la PSD și AUR, lucru care a stârnit mirarea lui Florin Oancea, primarul Devei, precizând că aceasta este singura soluție, dar și că reprezentanții celor două partide cunosc situația. Nici nu m-am gândit că ar putea să existe vreo problemă. Dar iată că cei patru consilieri de la AUR, de la PSD cu consilierii de la AUR, au votat împotrivă. Doi s-au abținut, cei de la AUR. Care este motivul? Toată lumea spune că din poziția de consilier local servește interesului public. În spatele fiecărui consilier local stă un anumit număr de voturi. Devenii au votat. Dar i-au votat să ajungă în Consiliul Local să rezolve problemele. Nu să facă opoziție de dragul opoziției. Să o facă pe Facebook. Dar acum vă întreb pe dumneavoastră, când știu, și știu, credeți-mă, mă refer la cei consilieri care au votat împotrivă de la PSD și de la AUR, că există un mare deficit de locuri în creșe și grădinițe. Știu foarte bine consilieri de la PSD și de la AUR, pentru că am vorbit cu părinții, cum am vorbit și eu. Când nu ai două sau trei alternative și ai o singură variantă, ce faci? Ce decizie iei? Iei acea decizie. Adică să închiriem. Ca după închiriere să pot fi făcute recompartimentările, să înceapă copiii de creșe și grădiniță să meargă în unitatea de învățământ. Florin Oancea a mai menționat că varianta mutării provizorii a creșei din Deva pe calea Zarandului, în clădirea fostei brutării Neamț, este agreată chiar și de părinți. Am vorbit cu mulți părinți. Dacă n-au făcut-o, foarte rău, dar ar fi trebuit să o facă. În momentul în care am întrebat o familie de tineri, cu copil mic, de creșă, ce preferă? O locație în care, să spunem că este în imediată vecinătatea drumului național, DN7, fosta brutărie Neamț. S-ar putea să fie puțin zgomot, deși geamurile sunt, există antifonare. Ce preferă? Să țină copilul acasă și unul dintre părinți să nu poată să meargă la job, la muncă, sau îl aduce? Și în unanimitate, cei cu care am discutat, domnule primar, noi înțelegem situația, nu avem cu cine lăsa, nu ne permitem, unii spuneau bune, alții n-au cu cine lăsa copilul și preferă să meargă la muncă. Și mama și tata au credite, au rate. Florin Oancea a declarat că demersurile pentru mutarea creșei vor continua. De asemenea, primarul reședinței de județ, membru al PNL, i-a acuzat pe reprezentanții PSD și AUR că nu reprezintă interesele devenilor, ci ale partidelor din care fac parte. Deci, lucrurile acestea ei le știau. De ce s-au opus? Nu pot să-mi dau seama. Este ilogic. Nicio problemă. Noi mergem mai departe, mergem înainte. Ce încearcă ei acum, dar e cam devreme, în 2021, când alegerile sunt în 2024.
să blocheze cât pot de mult toate lucrările pe care vrem să le demarăm. De ce? Ca pe urmă să vin să spun, uitați, nu a fost în stare Oancea, s-a lăudat cu obținută contracte pe fonduri europene de peste 70 de milioane de euro. Nu le poate implementa. Le implementez, chiar dacă mai greu, pentru că se pun de-a curmezișul. Dar când vor fi gata toate aceste proiecte, ce vor spune de veni? Către cine vor arăta cu degetul? Către, spre mine, Florin Oancea, care m-a zbătut alături de colegii mei din Consiliul Local care au votat, sau spre cei care s-au opus? În viitorul apropiat rămân de urmărit acțiunile din Consiliul Local DEVA pe această temă.